Bun, și bine ați venit pe Luca și Victor. Astăzi ne jucăm Minecraft, cel mai tare joc, care se joacă și voi de 5. Da, nu e... Luca, să dai mai încet să te auzi vocea. Dar e încet. Un porcel. Da, un porcel. Da peste buci. Să dați un mare like. Și un subscribe mare dacă lucrați jocul. Doamne, cum vă... Da, și abonați. Și dacă vă place Minecraft, o să primiți orice perină emotică. Da, dar nu una cu... Să o arătăm că mai facem un video. Vom face un video fără jocul. Dar vom face să pare. Dacă dați un like mare, vă rugăm. Da. Mai să face iară zi. Că vreau să în curând o să am un filmuleț noi. O să am un laptop și o să mă joc. Dacă o să am un Windows 10. Dacă vreți să vă uitați la acest episod special de Tolkien Tom, ăsta cu Becca, e foarte cool. Și uite ce muzică are. Să scrieți în comentarii dacă vă place muzica asta. Că ne o pun. Îmi place mult chestia asta. I-am dat multe like-uri și să avem așa ceva. Oh my god! Întoarță de încet. Dacă vă place muzica asta, intrați pe Tolkien Tom și băg o episoade. Doamne. Nu mă uitat la episodul 4 ăsta, că l-am uitat pe tot. Și am Păi dacă vreți... Pleacă! Ne strângi videoclipul! Hei, kilometru. Du cu pula la înfânsă! Mășu! Gabi! Am nevoie de o încuitoare. Vreau să mai ascult muzica asta de tot. Nu mai pot, avem stickies în aia. Dacă să scrieți în comentarii că vom primi și stickies. Să vă rog, vom face episoade cu stickies. Face vlog. Negru. Dacă îmi place Toate naiba. Mai, eu vă dau stele pe jos. nu mai vreți. Să dați un mare like că eu o să primesc un laptop. Dacă nu faptul să să dați un mare like că primim un laptop. Poate merge, iar celălalt s-a stricat din cauza unui suc. Pe la vici. Da, ne vedem. Pa, pa!